O mare greșeală care se face legată de atitudinea aceasta față de vaccin, față de vaccinul anticovid, este că se amestecă politica, la nivel mental mă refer, pentru că în realitate nu se amestecă. Da? Deci la nivel mental se amestecă politica cu vaccinarea și se consideră că de ce să fac eu vaccinul lui Iohannis sau al eu mai știu cui care poate o să mai vină între timp sau... Măi, fraților, este o mare greșeală. Nu este vaccinul lui Iohannis, nu este vaccinul lui Bill Gates, nu e vaccinul vreunui conducător al acestei lumi, ci este un vaccin al nostru, al tuturor, al oamenilor. Da? Nu este al conducătorilor țării sau ai lumii. Și de aceea este o mare greșeală ce fac unii, că amestecând politica cu vaccinul, zic, nu mă vaccinez, cum o să mă vaccinez eu cu vaccinul lui Iohannis? Măi, fraților, deci nu e vaccinul lui Iohannis, da? Nu are nicio legătură cu politica, iar dacă guvernele se implică în promovarea vaccinului, asta se întâmplă pentru că asta este obligația lor, da? Nu se ocupă de această promovare pe motiv că să câștige niște voturi. N-are nicio legătură și dacă ar câștiga și dacă n-ar câștiga, tot obligația lor este, iar vaccinul nu este al lor, nu este al politicului. Da? Vaccinul este al nostru și pentru noi. De aceea să nu mai facem această greșeală, pentru că ne costă și ne costă vieți, din păcate, o greșeală pe care o facem în acest mod.